am văzut că aștepți un bebe. Toată lumea vede asta, tu însă nu doar vezi, ci simți și trăiești fiecare moment al sarcinii tale. Știu că asta înseamnă în primul rând emoție, bucurie și entuziasm și mai știu că pe măsură ce marele eveniment se apropie pot apărea și tensiuni, temeri și chiar anxietăți. Toate stările te influențează nu doar pe tine. Se vor răsfrânge poate și asupra partenerului tău, dar în mod cert se vor răsfrânge asupra bebelușului din burtică. Poți să diminuezi sau chiar să înlături toate stările negative în măsura în care îți vei cunoaște propriul corp și mecanismele sarcinii și ale nașterii. Eu sunt Ana, educator prenatal la MAL și cu asta mă ocup. Le ajut pe viitoarele mămici să înțeleagă și să gestioneze mai bine evoluția sarcinii și nașterea însăși. În cursul la MAS pe care ți-l propun, vom intra în detalii în ceea ce privește transformările fizice și emoționale pe care le trăiești pe parcursul sarcinii, vei învăța să recunoști semnele pe care corpul tău ți le transmite, ce presupune o cezariană și te vei pregăti să iei cele mai bune decizii în ceea ce vă privește. Nu vom neglija de asemenea nici perioada postnatală cu tehnicile de bază în alăptare și evitarea posibilelor complicații în lactație și modul de îngrijire a bebelușului în primele săptămâni după naștere. Mi-ar plăcea să poți participa alături de partenerul tău, pentru că în definitivă amândoi sunteți responsabili de bebelușul vostru și amândoi aveți nevoie de informații și abilități care să vă ajute în gestionarea schimbărilor din viața voastră. În plus, el, tatăl copilului, va primi și un atestat de participare, care conform codului muncii îi va permite să stea acasă alături de voi 15 zile lucrătoare de la momentul nașterii. Pentru că nu știu ce va fi, băiețel sau fetiță, m-am gândit să-ți fac un mic cadou unisex. Îți vei da seama singură la ce-i folosesc mănușelele imediat după naștere. Indiferent că vom ajunge să ne cunoaștem sau nu, îți urez o sarcină și o naștere ușoare și un bebe sănătos!